Bună ziua în grădinuța cu roșioare! Bine ați venit la noi! O să ne iertați că nu arată perfect, în sensul că mai sunt și alte plântuțe care sunt lăsate, să știți, special pentru a le face cât de cât umbră. Altfel s-ar fi topit și mai repede. Categoric observați că sunt trântite la pământ pentru că e secetă. Nu ajungem. De câte ori am vrea să le fiu dat mereu, ele au nevoie și de apă. Dar vreau să vă arăt, că aceasta este o bogăție care, dacă o să mai și plouă un timp, o să ne însoțească această bogăție, cum vă spuneam, până chiar și în octombrie. Depinde categoric și de vreme. Sunt atât de frumoase, atât de colorate, atât de gustoase. Gustoase cu adevărat. Fie că le consumăm simplu așa, pentru a ne răcori și a le simți aroma, fie că sunt în salată, facem un amestec pentru zarzavat, pur și simplu le punem la murat, cum poftim noi. Ideea este să vrei, să te poți bucura de ele. În această grădinuță, care nu este foarte mare, noi am preferat să lăsăm multe roșioare de genul acesta, pentru că se întrețin cel mai simplu și anume nu au nevoie de harag, cum spunem noi harag, respectiv araci. Se ridică singure ele. Iată un exemplu. Dacă nu e mare secetă, ele stau și în acest format sus pe tulpinuța lor. Dacă nu, clar se trântesc la pământ și așteaptă să fie culese cu răbdare de acolo. Dar noi, automat, le culegem sub formă de ciorchinei, așa, pentru că e mai simplu. Vedem că afectăm un pic. Poate acum cu o singură mână mă descurc un pic mai greu, dar în genul ăsta rupem un ciorchinel. Nu reușesc. Se pare că nu, îl las, o să revin la el. Și altă dată putem așa, câte una să le culegem. E mai migălos. Ia să vedem totuși. Nu reușim. Încă o încercare. Am reușit. Deci un ciorchinel micuț. Dar în genul ăsta mai repede reușim să ne umplem noi găleata cu roadele. Ele s-au agățat și aici, unde a fost o mică cultură de păstăi. Sunt delicioase păstăile astea când sunt crude. Acum le lăsăm să se coacă pentru sămânță la anul sau pentru consum pe iarnă. Vedem roșioare trântite aici. Se vede foarte clar unde este un pic de umbră, mai bine le merge. Continuăm un piculeț să vă arăt aceeași poveste, aceeași bucurie a culorii și categoric și a gustului. Aceste roșioare, pe mine personal, mă bucură foarte mult pentru faptul că arată și foarte bine, sunt atât de plăcute și atât de aromate, încât pentru mine e o mare bucurie să le văd. Ne abatem un pic de la subiect. Iată ce avem noi aici. Dacă observați, este un dovleac. Iată-l. Iată-l ce frumos este. Iată-l ce frumos este. Roziu, se coace frumos. Arată tare bine. S-a pitit aici și el la umbră. Spuneam de roșioare pentru că mă bucur și pentru normal, pentru mine personal, dar le pot oferi cu drag și celor dragi care nu au timp să se ocupe, care stau într-o zonă în care nu se fac. Mă rog, sunt 11.000 de situații.
Iată încă o bucurie aici în grădina aceasta care e zăpăcită de atâta secetă și așa, de plante trântite. Iată-l ce frumos este. Îl lăsăm să se coacă, să mai îmbătrânească și mai avem încă unul. Și nu numai ăștia, sunt și clasicii dovlecei albi. Îi lăsăm să se îmbătrânească, pentru că din ei o să prepar o dulceață minunată. Iată, spuneam de dovlecei albi. O dulceață minunată care, cu puțin ajutor de la vanilie, pur și simplu ai zice că mănânci o dulceață de ananas. Deci el este tărișor. Ăsta nu este foarte mare, dar îl lăsăm să fie mai dur la miez, să ne ajute să preparăm ceea ce am și spus. Aceeași poveste, aceleași puzderii. Bineînțeles că avem și o noutate, un mic dovlecel. Îl vom prepara noi, dacă nu îl recoltăm astăzi, poate mâine. Și ne gândim ori la grătărel, ori o tocăniță, ori pane. Hei, dar nu e singurul. Iată-i, ia uite ce frumoși sunt. Ia uite ce frumoși sunt. Mititei și cresc. Să ne bucure. Roșioarele, castraveții au rodit, dar ăsta este anul cu secetă multă. Nu au reușit decât după scurt timp să se și îngălbenească. I-am abandonat, din păcate, acolo. Câțiva îi lăsăm pentru sămânță, pentru la anul. Ei sunt încă pe rug, să se coacă bine. Și vom face sămânța noastră proprie. Poate va fi un an mai bun, mai ploios. E bine și așa cum e. Asta este. Am înconjurat grădinuța noastră o parceluță mică de porumb, pentru că ține un pic și de umbră. Să vă arăt și pe ansamblu grădinuța minunată. Iar iată, aici făcut noi un sistem de să se agațe castraveciorii. Oricum am mâncat destui, am mâncat și salată din plin, până când nu mai poți să ții neapărat ritmul cu cât produc ei și îmbătrânesc. Dovada. Deci la scurt timp ei, din cauza secetei, devin galbeni și abandonează lupta cu dezvoltarea. Iată-i, ăștia așteaptă pentru sămânță, iar ăștia, da, îmi pare rău că-i văd, dar i-am lăsat pur și simplu pentru că nu ai ce face cu ei. O să merg prin aceste plante înalte și mă depart un pic, iată și porumb din mătasă, și mă depart un pic de minunatele roșioare. Unde credeți? Unde o să-mi fugă ochii la toată lumea? Uite, încă un dovleac între timp. Dovleac mare. Hei! Hei, hei, hei! Uite cât e de frumos! Ca o mingiuță. El va crește mare, dar pe mine mă încântă când îi văd așa micuței și în câteva zile se fac ditai. Mă îndepărtez, cum vă spuneam, ca să vă fascinez și pe voi cu vederea unei bogății de nedescris la acest timp, și anume prunii încărcați. Prunii încărcați de roade. Ia uite, se leagănă în vânt frumos, crenguțele pline ochi și bucuroase și ele că le observăm.
Eu cred că sunt bucuroase și ele că le observăm și le admirăm. Le ador. Cine nu? Sunt parfumate, sunt gustoase. Le poți consuma proaspete, fără discuție proaspete. N-are cum să nu-ți plac. N-are cum. N-are cum. Și, Doamne, s-au făcut, ce să zic, din plin. Deci proaspete, spuneam, sau le conservăm, le recoltăm, le culegem, pardon, și le punem cum dorim noi pentru iarnă, a conserve. Facem gem, facem dulceață, facem compot. O să merg pe sub ei ușor, să vă mai arăt încă. Sunt înalți și plini de rod. Iar când obosesc de atâta încărcătură, soarele râde printre frunze, ia uite. Când obosesc de atâta încărcătură, își lasă ușor jos pe pământ puzderie albastră de fructe. Nici astea nu sunt pierdute. Ele se culeg și după ce fermentează, le poți transforma frumos într-o licoare, o țuică de casă, care cu puțin aromă de vișine sau cătină sau coarne devin o băutură delicată, bineînțeles, la ocazii, nu foarte des, nu e bine. Mă opresc din nou asupra coroanei copacului și copacilor și o să fac un pic liniște. Nici pași nu o să mai fac, să nu se mai audă foșnind iarba uscată sub picioare, ca să auziți cum suflă vântul, cum cântă cumva în ramurile copacilor. Pe lângă faptul că e spectaculos de frumos, se aude. Și acum o să fac această liniște promisă. Doamne, minunat! Frumoasă natură, bogată natură. E ca un vis. N-ai cum să nu iubești, să fii în natură. Nu ai cum, nu ai cum să nu iubești, să stai lângă un copac, să îl privești, să-i culegi roadele, să le mulțumești acestor copaci că îți fac viața mai frumoasă, îți aduc culoare, bucurie, gust, aromă, parfum când sunt în floare, parfum când sunt în rod. Iubirea de la, poate sună ciudat, de la natură vine spre om. Să nu uităm și noi să prețuim tot ce înseamnă natură. Vă las cu bine și ne revedem altă dată cu drag în grădina noastră, care e simplă, nu este ceva de nemai văzut. Poate sunt plantații, poate sunt culturi mult mai serioase, dar peste tot, iau, există frumos. Iată. Privim împreună și vă spun la revedere. Pe curând!